Binecuvântat să fie Domnul! Mulțumim Domnului pentru tot ceea ce ne-a dăruit până în aceste clipe și momente și ne dăjduim că și în continuare Duhul Domnului va fi acela care, așa cum la rugăciune, așa cum la cântare, a însoțit fiecare slujire în parte. Ne dăjduim că și în continuare Duhul Domnului va fi acela care, așa cum spunea și fratele Daniel, să ne vorbească în seara aceasta. Și când vorbește cuvântul lui Dumnezeu, dragii mei, este cel mai bine. Noi ca oameni ne dăm toate silințele să ne facem partea care ne revine nouă, însă, dragii mei, întotdeauna dorim, așa cum spunea și apostolul Pavel, ori de câte ori mă ridic, să vă rugați ca să mi se dea cuvânt. Și noi, dragii mei, dorim ca să vă rugăm, să vă rugați pentru noi, ca ori de câte ori stăm înaintea poporului lui Dumnezeu, înaintea fraților, a surorilor sau înaintea oricărei alte audiențe. Dorim ca Dumnezeu să fie acela care să ne dea cuvânt, fiindcă atunci când Dumnezeu dă cuvânt, biserica rămâne zidită, biserica crește, biserica este întărită și îmbărbătată și împreună putem să înaintăm înspre împărăția lui Dumnezeu și spun la lucrul acesta, Doamne, ajută-ne! Stă înaintea noastră, dragii mei, ultimul capitol din cartea profetului Samuel, din 2 Samuel, capitolul 24, un pasaj care face parte din finalul vieții împăratului David, din finalul vieții acestui om despre care Dumnezeu a declarat că este omul după inima lui Dumnezeu. Și în seara aceasta, dragii mei, vedem un pasaj, un cuvânt care nu se poate să nu ne ridice câteva întrebări la care ar trebui să răspundem inevitabil. Cel puțin o întrebare ar trebui acest pasaj să ne ridice fiecăruia dintre noi dacă am citit cu atenție cuvântul lui Dumnezeu, chiar din primul verset, în care cuvântul lui Dumnezeu, și aș dori să-l recitesc, spune așa: Domnul s-a aprins de mânie din nou împotriva lui Israel și a stârnit pe David împotriva lor, zicând: du-te și fă numărătoarea lui Israel și a lui Iuda. Și dacă vom citi pasajul mai departe, vom vedea că împăratul David a făcut așa. Însă vedem că Dumnezeu este acela care atunci când a văzut ce a făcut împăratul David, spune cuvântul lui Dumnezeu că Dumnezeu s-a mâniat. Și spune în versetul 10, David a simțit cum îi bătea inima după ce făcuse numărătoarea poporului și a zis Domnului: am săvârșit un mare păcat făcând lucrul acesta. Acum, Doamne, binevoiește și iartă nelegiuirea. Și cuvântul lui Dumnezeu merge mai departe. Însă, dragii mei, normal și logic ar trebui să răspundem la o întrebare în seara aceasta. De ce Dumnezeu s-a mâniat pe împăratul David? Că la o citire mai superficială a cuvântului lui Dumnezeu îmi spune că Dumnezeu a fost acela care i-a spus lui David: numără poporul. Însă, dragii mei, aș dori ca să mai aduc un verset, ca să aducem puțină claritate cuvântului lui Dumnezeu din seara aceasta. Și acest verset îl găsim în cartea 1 Cronici, care a fost scrisă ulterior cărții 2 Samuel. Și în versetul 21, dacă vreți, aduce, inițial am putea să spunem că este o contradicție. Însă dacă vom citi atent și un pasaj și celălalt pasaj, vom vedea că nu este o contradicție, ci din contră este o completare a cuvântului lui Dumnezeu. Și voi citi versetul 1 din capitolul 21, 1 Cronici 21, versetul 1. Satana s-a sculat împotriva lui Israel și a ațățat pe David să facă numărătoarea lui Israel. Inițial, dacă am pune versetele acestea în paralel, am spune, păi într-unul spune că Dumnezeu și în celălalt spune că Satana. Aș dori să vă pun o întrebare. Oare e contradicție în cuvântul lui Dumnezeu?
Eu aș spune, dragii mei, nici de cum, ci mai degrabă este o completare și o privire dintr-o altă perspectivă a cuvântului lui Dumnezeu. În cartea 2 Samuel, dragii mei, ne este expus în acest verset și în acest cuvânt, ne este pusă în evidență, dacă vreți, suveranitatea lui Dumnezeu și faptul că tot ceea ce ni se întâmplă și ceea ce i s-a întâmplat și lui împăratului David este îngăduit de Dumnezeu. Nu că aceasta este voia lui Dumnezeu. Este diferență între îngăduința lui Dumnezeu și voia lui Dumnezeu. Dar, dragii mei, Dumnezeu este acela care nu ne obligă și nu ne forțează. Și Dumnezeu este acela care ne-a dat libertate să alegem. Și împăratului David, Dumnezeu i-a dat libertate să aleagă. Iar în 1 Cronici, în capitolul 21, este privit, dacă vreți, dintr-o altă perspectivă, și este scos în evidență, dacă vreți, agentul sau ispititorul, dacă vreți, care ne provoacă să facem anumite lucruri, ca mai apoi, știți ce face? După ce vine diavolul și ne ispitește, după ce reușește să ne prindă și să cădem în ispita cu care el vine și știți ce face? Ne condamnă. Asta e lucrarea diavolului, dragii mei. Condamnă și noi, dragii mei, și în această situație avem posibilitatea să alegem. Fiindcă vine cuvântul lui Dumnezeu în Iacov, în capitolul 1, și spune cuvântul lui Dumnezeu așa de la versetul 13. Nimeni când este ispitit să nu zică, sunt ispitit de Dumnezeu, căci Dumnezeu nu poate fi ispitit ca să facă rău și El însuși nu ispitește pe nimeni, ci fiecare este ispitit când este atras de pofta lui însuși și momit. Și apoi, pofta, când a zămislit, dă naștere păcatului și păcatul, odată făptuit, aduce moartea. Dragii mei, Dumnezeu niciodată nu ispitește pe nimeni. Singurul care ispitește este diavolul, așa cum vedem și la Domnul Iisus, după ce a mers în pustiu în timpul acela de 40 de zile în care a fost ispitit de către diavol. A venit diavolul cu ispita la el. Însă, dragii mei, vine Iacov și mai spune că mai poate să fie un lucru prin care să putem noi să fim ispitiți. Prin propriile noastre dorințe și poftele noastre pe care poate le avem. Și, dragii mei, în cuvântul lui Dumnezeu din seara aceasta îl găsim pe omul după inima lui Dumnezeu. Îl găsim pe împăratul David, care face un păcat înaintea lui Dumnezeu. Și am mai putea să punem o întrebare, ok, dacă a păcătuit împăratul David, de ce? Spune cuvântul lui Dumnezeu că în acele 3 zile după ce David a ales pedeapsa care să vină din partea lui Dumnezeu, spune că 70.000 de oameni au murit. Dragii mei, cuvântul lui Dumnezeu din seara aceasta începe cu o mențiune la care trebuie să fim foarte atenți. Este adevărat, nu este detaliată, dar putem să înțelegem un lucru. Domnul s-a aprins de mânie din nou împotriva lui Israel. Vă întreb eu, când se aprinde Dumnezeu de mânie împotriva cuiva? Când există păcat, când există nelegiuire, când există neascultare de cuvântul lui Dumnezeu, dacă vreți, când este ignoranță la adresa poruncii și voii lui Dumnezeu. Și atunci, dragii mei, dacă vreți, pe fondul acesta, Dumnezeu s-a aprins de mânie. Diavolul a reușit să vină la împăratul David și împăratul David consider că aici a fost problema lui. A fost într-un moment, dragii mei, în care războaiele, dacă vreți, s-au cam liniștit. A început să fie bine, să fie liniște și pace în țară. A început ca în jurul lui să fie prosperitate, să crească lucruri, să fie bunăstare, să fie belșug. Și pe fondul acesta, dragii mei, am văzut de multe ori cum oamenii ai lui Dumnezeu încep să lasă garda jos și atunci vine ispititorul cu ispita. Și știți, mă gândesc, eu am tras concluzia din aceste, ar putea fi acuzat împăratul David poate de mândrie, poate de încredere în forța militară pe care el o avea,
sau poate de neîncredere în Dumnezeu. Pot fi toate aceste lucruri. Am putea să-L învinovățim. Însă, dragii mei, aș dori ca în seara aceasta să înțelegem primul lucru pe care Domnul l-a pus pe inimă pentru noi, că și pe omul lui Dumnezeu, și pe omul care este după inima lui Dumnezeu, vremurile bune, în cazul împăratului David, vremurile de pace și de liniște și de prosperitate, au început să producă o anesteziere spirituală în viața lui. Dragii mei, cea mai mare cursă pentru un copil al lui Dumnezeu, sau dacă vreți, printre cele mai mari pericole, a fost, este și va fi bunăstarea și belșugul. În belșug, dragii mei, omul este predispus să-și dezlipească privirea de la Dumnezeu și să înceapă să-și îndrepte inima și privirea înspre ceea ce El are și să nu mai privească înspre Cel care i le-a dăruit, ci să înceapă să privească, știți, înspre ce? Înspre ceea ce El are. Și să înceapă, știți ce să facă? Să înceapă să-și înșușească El anumite merite. Aș dori, dragii mei, ca în seara aceasta fiecare dintre noi să înțelegem că vremurile bune, vremurile de pace și de liniște au făcut pe atât de mulți oameni ai lui Dumnezeu să se depărteze de Dumnezeu. Și în seara aceasta aș dori ca în locul acesta, în aceste timpuri și vremuri bune, dragii mei, trăim, dacă vreți, din toată istoria lumii, cele mai bune timpuri pentru omul din afară, pentru omul acesta firesc. Dumnezeu ne-a dăruit, dragii mei, mai mult decât avem nevoie, cred că fiecăruia din locul acesta, așa încât putem să dăm și la alții. Dar, dragii mei, aceste timpuri, spunea cineva că vremurile bune nasc oameni slabi, dar vremurile grele nasc oameni puternici. Trăim, dragii mei, niște vremuri bune, dar care, din păcate, aceste vremuri bune nasc tot mai mult oameni slabi. Nasc tot mai mulți oameni care nu-L mai caută pe Dumnezeu. Fiindcă, dragii mei, spun unii dintre ei, dar pentru ce să-L caut? De ce am nevoie de Dumnezeu? Am de toate, am tot ce-mi trebuie. Mi-aș dori ca în seara aceasta, fiecare dintre noi, dragii mei, să ne verificăm, să intrăm în lăuntrul nostru, în omul nostru dinăuntru și să vedem, oare vremurile pe care le trăim noi au produs în inimile și în viețile noastre, așa cum spunea omul lui Dumnezeu, apostolul Pavel, nu vezi tu, omule, că bunătatea lui Dumnezeu te îndeamnă la pocăință, nu vezi tu, omule, că aceste vremuri de har despre care spunem că le avem și le trăim și ne bucurăm de ele și îi mulțumim lui Dumnezeu pentru ele și ne rugăm ca Dumnezeu să păstreze aceste vremuri de har, să le păstreze. Dar, dragii mei, întrebarea în seara aceasta, în dreptul meu și în dreptul dumitale, oare aceste vremuri de har ce-au făcut și ce-au produs din noi, în omul nostru din lăuntru, în omul nostru duhovnicesc, ce-au făcut? Ne-au apropiat mai mult de Dumnezeu sau au început să ne anestezieze așa din punct de vedere spiritual? Doamne, îndură-te de noi în seara aceasta și ajută-ne că aceste vremuri bune, care într-o zi, dragii mei, ne vor condamna, ascultați-mă bine, fiindcă înaintașii noștri, cei care au trăit înainte de noi, n-au trăit aceste vremuri bune, dar în vremuri complicate, în vremuri de prigoană, în vremuri în care se ascundeau ca să poată să stea în părtășie Biserica lui Hristos, puneau perini în geam ca să nu audă cei de afară să vină să-i prindă și să-i lege. A produs acele vremuri niște oameni puternici despre care noi astăzi, poate despre unii, și cântăm, poate cântările lor, poate ne aducem aminte cu drag de ei. Aș dori să ne punem o întrebare în seara aceasta. Cei care vin după noi, nepoții noștri, copiii noștri, copiii copiilor noștri, când se vor uita în urmă la generația noastră, oare ce vor spune despre noi?
Oare vor spune că am fost oameni ai lui Dumnezeu care nu ne-am compromis, oameni ai lui Dumnezeu care am rămas verticali? Chiar dacă vremurile au fost bune, indiferent de vremuri, oamenii care îl au pe Dumnezeu în inima lor se apropie de Dumnezeu și strâng în candelă ulei, strâng în vasul lor un de lemn. De ce? Fiindcă noi dorim ca să ne apropiem și să ne asemănăm în fiecare zi tot mai mult cu Dumnezeu. Doamne, ajută-ne ca și în ziua de astăzi, fiecare dintre noi, să ne facem o verificare, să ne verificăm fiecare starea cu care am venit înaintea lui Dumnezeu. Și dacă vedem poate o anestezie din punct de vedere spiritual din cauza acestor vremuri bune pe care le trăim, haideți să mergem înaintea lui Dumnezeu și să ne cerem iertare. Haideți să mergem înaintea lui Dumnezeu și să spunem: Doamne, nu am vegheat cât ar fi trebuit. Poate de multe ori trebuia să fiu mai atent la glasul Tău, dar datorită faptului că am avut toate din belșug, am avut liniște și pace. Toate aceste lucruri, știți ce, s-au răsfrâns asupra omului nostru din lăuntru. Îmi doresc ca seara aceasta fiecare dintre noi să ne verificăm. Apoi, un al doilea gând pe care l-am. Omul lui Dumnezeu, dragii mei, știți ce face? Sesizează imediat păcatul săvârșit. După ce împăratul David face numărătoarea poporului, Ioab îi spune: Domnul meu a încercat cumva să-l oprească, dar neavând autoritate asupra împăratului, nu a putut să facă mai mult. Dumnezeu i-a vorbit prin gura lui Ioab. Așa am înțeles eu cuvântul lui Dumnezeu. Dumnezeu l-a avertizat, a fost un avertisment în care putea să se oprească, dar nu s-a oprit. Din pricina mândriei care o avea în inima lui în acel moment, că a vrut să vadă cât de mare este poporul, ce număr are poporul. Aceasta a fost dorința lui, să vadă cât sunt așa la finalul vieții, să vadă cât sunt pe lângă el. De parcă Dumnezeu nu știa. Și dragii mei, în acest context, în versetul 10 care l-am citit, spune cuvântul lui Dumnezeu că a simțit că îi bătea inima. Dragii mei, oare noi, când mai săvârșim un păcat înaintea lui Dumnezeu, când poate ne mai alunecă piciorul, nu mă vorbesc de păcate grele, vorbesc și de cele mai mărunte. Înaintea lui Dumnezeu, dragii mei, păcatul este păcat și spune cuvântul lui Dumnezeu că plata păcatului este moartea. Oare nouă ne mai bate inima? Oare noi atunci când mergem cu unii și cu alții și începem și povestim de rău pe frați, pe surori, îi se spune bârfă, dragii mei. Noi de multe ori înlocuim cu socializare. Nu. Cuvântul lui Dumnezeu îi spune bârfă în seara aceasta. Atunci poate când nu ai tăria să mergi și să te apropii de fratele tău, care poate ai auzit cumva că ți-a greșit cu ceva sau ți s-o părut că ți-o greșit cu ceva, să mergi să ai puterea aceasta, să stai înaintea lui, să-i spui: dragul meu, uite-te ce am auzit despre tine. Ce ai spus tu despre mine? Vreau ca acum, haideți să rezolvăm problema, să vedem care e problema, dacă ți-am greșit cu ceva. Vreau să-mi cer iertare și să mergem înainte. Dragii mei, toate acestea sunt lucruri care ne fac să ne depărtăm unii de alții. Și apoi ne punem întrebarea că de ce nu e unitate între noi. Pe fondul acesta, dragii mei, nu va fi niciodată unitate. Duhul Sfânt al lui Dumnezeu nu va face unitate cu forța în Biserica Emanuel, vă garantez. Dar Dumnezeu are metode de a ne constrânge. Are Dumnezeu metode prin care să ne treacă când pe unul, când pe altul. Că dacă Dumnezeu, nu dacă Dumnezeu vrea, când Dumnezeu vrea să facă unitate și vrem și noi, Dumnezeu va fi acela care va binecuvânta dorința noastră și ne va ajuta în direcția asta. Dar spune cuvântul lui Dumnezeu că îi bătea inima foarte tare. În seara aceasta am o întrebare pentru fiecare din locul acesta și pentru mine în primul rând. Mai sunt sensibil la păcat? Mai sunt sensibil atunci când păcătuiesc? Mai mă doare atunci când am păcătuit? Fiindcă, dragii mei,
Nouă ne place să ne numim că suntem penticostali și botezați cu Duhul Sfânt. Și este un lucru bun și frumos. Dar în seara aceasta aș dori să ne întrebăm fiecare, oare este o realitate? Oare cu adevărat Duhul Sfânt locuiește din belșug în noi? Fiindcă, dragul meu, atunci când Duhul Sfânt locuiește în inima și în viața ta, atunci când păcătuiești, când greșești, începe inima să-ți bată, așa cum poate nu ți-a mai bătut până atunci. Începi să stai înaintea lui Dumnezeu și să spui, Doamne, am păcătuit înaintea ta, așa cum a făcut omul lui Dumnezeu David. A sesizat imediat păcatul. A conștientizat că a greșit înaintea lui Dumnezeu și a păcătuit și a mers înaintea lui Dumnezeu și a spus, am săvârșit un mare păcat făcând lucrul acesta, acum, Doamne, binevoiește și iartă nelegiuirea robului tău, căci am lucrat în totul ca un nebun. Oare noi de câte ori am mers înaintea lui Dumnezeu și am făcut rugăciunea aceasta când am păcătuit și am greșit? Doresc în seara aceasta Duhul Domnului, care este în noi, să ne sensibilizeze, dragii mei, să ne sensibilizeze și să mergem înaintea lui Dumnezeu și să spunem, Doamne, da, în seara aceasta ne-ai vorbit și ne-ai arătat că am păcătuit și am greșit și ne-am lăsat ispitiți de diavolul și am ales, dragii mei, să ne lăsăm ispitiți de diavolul. Dar venim înaintea ta și ne proșternăm înaintea ta din toată inima și ne cerem iertare, fiindcă dorim ca să beneficiem de iertare din partea ta, de îndurarea și de mila ta. David a știut că Dumnezeu este un Dumnezeu bun și îndurător. A știut, fiindcă omul care îl iubește pe Dumnezeu, omul după inima lui Dumnezeu, îl cunoaște pe Dumnezeu, chiar dacă David, dragii mei, nu a fost un om perfect, nu a fost un slujitor perfect, a avut problemele lui, a avut păcatele lui, a avut momentele lui de cădere, dar a fost omul care atunci când a păcătuit, mai devreme sau mai târziu, în cazul cu Batșeba, a durat un timp, în care spunea, mi se topeau oasele de gemetele mele necurmate, că zi și noapte mâna ta apăsa asupra mea. Dar spune cuvântul lui Dumnezeu că atunci, a venit un moment în viața lui când a zis, gata, destul a apăsat mâna lui Dumnezeu peste mine, destul. Atunci ți-am mărturisit păcatul meu și tu ai iertat vina păcatului meu, dragul meu. Dumnezeu dorește să te ierte în seara aceasta, dar tu și eu suntem gata să ne plecăm înaintea lui Dumnezeu, să-i spunem, Doamne, am păcătuit înaintea ta și auzi, nu merge la general, du-te concret și pune degetul pe păcatul acela și spune, Doamne, uite, ăsta e păcatul din viața mea, aici am căzut, aici e lucrul la care a reușit diavolul să mă înșele și m-am lăsat ispitit. Și Dumnezeu, care e bun și îndurător, iartă. Și Dumnezeu, care e bun și îndurător, te primește. Îi mulțumim lui Dumnezeu pentru aceasta. Însă, dragii mei, al treilea gând pe care l-am este că omul lui Dumnezeu, știți ce face? Acceptă pedeapsa divină și își asumă responsabilitatea. Acceptă pedeapsa divină și își asumă responsabilitatea. N-a încercat David să dea vina pe alții. N-a încercat David, dragii mei, nici măcar să dea vina pe Satana care l-a ispitit. Nu, o zis eu am păcătuit. Noi de multe ori, dragii mei, am văzut, imediat, așa ușor, dăm vina repede și aruncăm vina pe diavolul, el e de vină. Sau, dacă poate n-avem curajul, mergem și spunem, fratele, sora, el m-a ispitit, a venit, mi-a spus cuvântul acela, m-a provocat, dragul meu. Satana are mulți și prin care ne provoacă și în fiecare zi ne ispitește. Dar noi, dragii mei,
cu ajutorul Duhului Sfânt care spunem că locuiește în noi, trebuie să-L rugăm pe El, să-i spunem: Doamne, ajută-ne ca indiferent cât e ispita de mare, indiferent cât e provocarea de mare, fiindcă, dragul meu, nu o să vină Satana așa îmbrăcat într-un demon ca să te ispitească, nu. O să vină într-un chip frumos, care să-ți atragă privirile. O să vină într-o formă în care să te atragă, să-ți placă. Dumnezeu în seara aceasta să ne ajute pe fiecare dintre noi să înțelegem că Dumnezeu vrea ca noi să ne întoarcem la El, chiar dacă am greșit, chiar dacă am păcătuit. Să spunem: Doamne, ăsta e păcatul meu, aici am greșit eu, dar îmi cer iertare din toată inima și mi-asum responsabilitatea. Da, Doamne, eu sunt de vină. Dragii mei, recunoașterea vinei, a păcatului, nu ne absolvă de repercusiunile ei. Omul care are o relație corectă cu Dumnezeu acceptă pedeapsa care vine de la Dumnezeu, știind că în urma pedepsei Dumnezeu aduce milă și îndurare. Dumnezeu aduce milă și îndurare, chiar dacă s-ar putea să ne doară, așa cum a durut pe poporul Israel, așa cum l-a durut pe David, pe cei din jurul lui din vremea aceea. S-ar putea și pe noi să ne doară, dar Dumnezeu care e bun și îndurător, spune cuvântul lui Dumnezeu că atunci când îngerul era în area lui Aravna, s-a oprit, a poruncit, i-a spus: gata, e suficient. E suficient. Dumnezeu este acela care lasă pedeapsa, îngăduie pedeapsa, dar tot El o oprește și tot El vine și după ce poate ai fost și am fost pedepsit, vine și ne leagă rana, vine și o bandajează, vine și ne vindecă inima și ne pune lângă El și ne ține aproape de El, fiindcă Dumnezeu, dragii mei, aici vedem bunătatea și îndurarea, dragostea lui Dumnezeu. Fiindcă Dumnezeu, dragii mei, este dragoste, așa este, dar Dumnezeu totodată este și drept. Și ca să se împace dreptatea cu dragostea lui Dumnezeu, trebuie să fie pedeapsă pentru păcat. Așa cum Domnul nostru Iisus Hristos a plătit pe lemnul din Golgota păcatele întregii omeniri, a trebuit ca dreptatea lui Dumnezeu și dragostea lui Dumnezeu să se unească la Golgota. Și doar așa a putut fi ispășit păcatul lumii întregi. Dragii mei, când ai o relație corectă cu Dumnezeu, îți asumi vina personală, recunoști că Dumnezeu e drept, accepti disciplinarea care vine fără revoltă și știi ce faci? Te încrezi în îndurarea Domnului. Binecuvântat să fie El. Și ultimul gând pe care l-am: omul după inima lui Dumnezeu mai știe un lucru. Mai știe că închinarea adevărată costă. Împăratului David, dragii mei, i s-a oferit totul pe tavă. Când a mers în locul acela să aducă jertfă, i s-a propus și i s-a spus: auzi, pământul, boi, jertfe, tot îți pregătim, tot ți le dăm, doar vino și adu jertfă. Știți ce a spus omul lui Dumnezeu? Dar împăratul a zis lui Aravna: nu! Vreau să o cumpăr de la tine pe preț de argint și nu voi aduce Domnului Dumnezeului meu arderi de tot, care să nu mă coste nimic. Și David a cumpărat aria și boii cu 50 de sicli de argint. Putea David să spună, dacă era un om care să trăiască de pe urma aceasta, din beneficii, care să fie un om care să dorească să strângă, să adune, nu, dragii mei. A fost omul care și-a înțeles vina, a înțeles păcatul și a trebuit și a știut că trebuie să-l coste ceva și pe el. Peste tot, dragii mei, în Vechiul Testament, orice modalitate prin care doreau să îi se închine lui Dumnezeu, trebuia să coste ceva. Și cei care nu aveau ce să aducă, dacă nu aveau un vițel, nu aveau o oaie, un ied, spune cuvântul lui Dumnezeu că trebuiau să meargă, știți ce să facă? Să prindă câte un porumbel, și să-l aducă ca jertfă, să vină la preot să-l aducă ca jertfă. Adică, dragii mei, nu știu câți dintre noi am înțeles lucrul acesta, că fiecare dintre noi,
Ca să venim cu o închinare adevărată înaintea lui Dumnezeu, trebuie să sacrificăm ceva. Dacă Dumnezeu ți-a dat și mi-a dat mult, într-o zi Dumnezeu îmi va cere socoteală pentru multul pe care mi l-a dat. Iar dacă Dumnezeu poate ți-a dat mai puțin, vreau să spun un lucru, nu vei scăpa să dai socoteală. Așa cum cei care au primit polii aceia din pilda polilor, cei care au primit 5, 2 și 1, dragii mei, fiecare a venit o zi în care a trebuit să dea socoteală de ceea ce a primit. Cel care a primit 5 a trebuit să dea socoteală de toți cei 5. Dar și cel care a primit 1, i s-a cerut socoteală de talentul lui. Și a spus, ce ai făcut cu talentul pe care ți l-am dat? În seara aceasta, dragii mei, vreau să vă spun un lucru, că Dumnezeu este acela care așteaptă de la noi o închinare care să ne coste. Nu știu cum Dumnezeu așteaptă de la tine ca închinarea ta cu care vii înaintea lui Dumnezeu ar trebui să te coste. Dar știu în dreptul meu și stau înaintea lui Dumnezeu și spun, Doamne, dă-mi putere ca în fiecare zi să înțeleg acest aspect, că noi putem să venim înaintea ta cu jertfe, putem să venim înaintea ta, dar aceste jertfe, dragii mei, trebuie să ne coste pe fiecare. Poate timpul tău, poate banul tău, sau știu eu alte lucruri cu ceea ce Dumnezeu ți-a dat și ți le-a încredințat. Fiindcă noi, dragii mei, nu suntem altceva decât niște administratori ai lucrurilor pe care Dumnezeu ne le-a dăruit. Ce facem cu ceea ce Dumnezeu ne-a dăruit? Facem ceva. Sau am luat talentul frumos, l-am învălit într-un ștergar, l-am ambalat frumos și l-am pus acolo bine. Că noi știm că Dumnezeu e un Dumnezeu aspru. Tocmai aceasta te va condamna într-o zi, că ai știut că Dumnezeu e un Dumnezeu aspru, care are pretenție de la tine și de la mine. Și dacă nu vom lucra și nu ne va costa închinarea, va veni o zi în care va trebui să dăm socoteală. Și Dumnezeu, dragii mei, să ne ajute să înțelegem, așa cum spune cuvântul lui Dumnezeu în Roman 12 cu versetul 1, spune cuvântul lui Dumnezeu, vă îndemn, dar fraților, pentru îndurarea lui Dumnezeu, să aduceți trupurile voastre ca o jertfă vie, sfântă, plăcută lui Dumnezeu. Aceasta va fi din partea voastră o slujbă duhovnicească, dragii mei. Aici este cheia închinării. Dumnezeu nu vrea cântarea ta, nu vrea poezia ta, nu vrea predica ta, nu vrea predica mea, nu vrea nimic. Primul lucru pe care Dumnezeu îl așteaptă de la mine și de la tine când vii înaintea lui Dumnezeu să te închini, vrea trupul meu. Și știți ce înseamnă când vii înaintea lui Dumnezeu cu trupul tău și cu trupul meu? Înseamnă că tot ceea ce sunt eu, îi spun, Doamne, este al tău. Tot ceea ce tu mi-ai dăruit, ființa mea, viața mea, este în mâna și în brațul tău. Dumnezeu să ne binecuvinteze, dragii mei, să înțelegem că închinarea superficială nu este plăcută lui Dumnezeu. Și adevărata închinare implică sacrificiu. Și Dumnezeu, dragii mei, în seara aceasta privește, așa cum a privit odinioară, la Abel și la jertfa lui. Și a privit la Cain și la jertfa lui. În seara aceasta Dumnezeu privește la inima mea, privește la inima ta. Și în funcție de aceasta, jertfa va fi sau nu primită. Iar ascultarea de Dumnezeu, dragii mei, vreau să vă spun că este cea mai scumpă formă de închinare cu care putem să venim înaintea lui Dumnezeu. Dumnezeu să ne binecuvinteze pe toți. Amin.